Salutare tuturor, astăzi noi am venit cu un nou episod din Brawl Stars. Am filmat mai devreme, știți, episodul cu Roblox. Dacă mai vreți episoade cu Roblox, să-mi scrieți în comentarii. Scrieți așa: mai vrem episoade cu Roblox, că în fiecare zi o să filmez un episod de Roblox și unul de Brawl Stars, așa că fiți pe fază pentru acest episod. O să facem chiar și celelalte misiuni. Și ce o să mai facem? Ei bine, o să facem multe lucrușoare. Suntem pe contul nostru. Și deci să apăsați pe acel buton de like, să vă abonați, să apăsați pe clonoțopel ca să primiți toate notificările mele și episoade și să dați un like și să vă abonați ca să fim mai mulți prieteni și chiar să fim mai mulți prieteni și chiar o familie întreagă de prietenași. Și scrieți în comentarii acolo. Hai să vedem. Bun. Avem 2 misiuni de făcut deodată. Una să facem 3 meciuri cu Barley și a doua 3 meciuri de duo showdown. Nu spune că am lag. Nu am mai lag. Hai să vedem. Cred că ați văzut cu toții videoul meu cu Robloxianu, cu Piggy. Și o să mai mă joc Piggy sau Granny. Știu, jocul ăsta o să se termine de acolo. Tic vrea să-mi ia aia înainte, o? Ugi! Ugi! Ologin. Ok, acum vreau să dăm foc aici. Uite pe Primorescu. Pușo, uite mat aici. Faină. O, dacă îmi vine... Nu! De ce nu s-a spawnat înapoi? De ce? De ce? Nu e cam bine. Hai să-mi aleg alt brawler. Cu cine eram eu? Hai să mă gândesc un pic. Rico. Domnul Ricochet. Perfect. Am 2 roboții distrugătorii. Hai să vedem. Hartă de Halloween. Nu prea îmi place mie hărțile astea de Halloween. Vă plac? Să scrieți și asta în comentarii. Dacă vă plac hărțile de Halloween. Pentru mine nu prea îmi place. Adică e vechi. Ce să zic pentru... Oh! Fugi! Să fugim! Lasă că mă descurc eu cu ăsta. Dă-le. Nu, suculețul! Suculețul e rău. Dacă luăm noi... Bun, hai să vedem și meciul ăsta. Ne vom descurca. Sau facem pe rând. Și prima dată o să facem cele 3 meciuri cu Rico de solo showdown. Nu de solo showdown, de duo showdown. Apoi facem alea cu 3 meciuri cu Barley. Și cu skin-ul lui de Wizard. Doi, suntem în armată. Zici că suntem în armată aici. Și bam. Olo, trebuie să fugim. Ei vrea să ne ia... Da. Suculețul. Ce avem noi aici? Gata. Acum... Eu vrei să te iei de mine, de Barosanu? Nu. Da, am fost rip. Măcar ceva trofee.
Da, nu-i problemă de război. Cu cine eram eu bun? Cu cine am jucat data viitoare ieri? Bo. Bo. Coltianu. Uite, am și un gadget dacă ziceți că n-am gadgeturi, am gadget pe Shelly și pe Max. Colt, Shelly și Max. 3 gadgeturi. O să fac mai multe star power și gadgeturi. Să-i trecem la trebușoară. Uite, uite, uite. Hai să vedem. Hai să vedem. M-am ciudat asta. Uci! Nu! Na. Nu, nici gând. Dă-i Tara o lecție. Să nu mai se pune cu echipa noastră. Așteptăm. Mă dai și tu damage. Și acum o să mă spawnez eu. 3, 2, 1 și... Aici sunt mine. Suculenu! Îl vreau eu de aici. Hăți, gata. A venit șeful vostru. Cine-i mare Barosan? Mare Barosan. Eu sunt Alexandru. Barosanu Alexandru. Hăți. Ia tu alea. Nu. Care ai luat și tu power. Du-te pe atac. Fapt, cred că nu. Acum să mă... Pe bune? Dar mereu mă omoară Piper. E foarte puternică Piper. Fugi. Fugi și tu. Păstrezi și mie un punct? Trec și eu de la depărtare. Pum! Pe bune! Dacă îl doborea pe el primul, puteam să câștigăm. Așa. Colt nu e bun pe harta asta. Și mai avem o misiune pe Colt. 10 meciuri cu Colt. Și aici ce trebuie să colectăm? Brawl box-ul. Mega box. Ok. Data viitoare o să deschidem mega box-ul. Dar până atunci, parcă avem o misiune cu Poco. Să facem jumătate din misiunea asta, adică pe la 16 meciuri cu Poco. Și data viitoare, când o să avem un mega box, o să continuăm. Data viitoare, câte s-ar fi? 26, deci acum 16, de viitoare 26, 30 și ceva data viitoare și 40. Facem când următoarea versiune cu Star Points-urile, 30 o să facem. Pe aia 40 direct, nu mai facem 30. Un suculeț merit. Jbam. Fraierii. De fapt nu sunt fraierii. Aoleu. Credeam că e Dynamite, dinamită, da? Ce drăguț din partea ta. Aștept să mă spawnez eu ca să iau Yusuku. De fapt, ia-l tu. De ce nu m-ai lăsat să mă spawnez tu? Poco nu e bun pentru harta asta. Mai își duce pe altă hartă, Bounty. Bounty, da, e bună pentru Poco. Hai să vedem documentul. Garia B. Cam și căștile în urechi. Doi. Fugi. Run. Trebuie să fugim. Da, Poco e bună cam de asta. Cam pentru că... Așa. Nevoie de viață. Așa ți-a dat și eu viață.
Bea, că e foarte bună bea. Ia pe amândoi. Uți, nu mai stau la discuții. Dăm viață. Că țiganii apara cu buzele. Tai. Dau viață. Eu, uite ce expert sunt. Bine. Dă-i! Dă-le. Nu! Dă-i! Așa. Sunt expert? Foarte. Aolo. Ulti. Bam. Și bam. Mai trebuie încă un punct. Lasă-mă! Nu! Am nevoie de ulti. 2. Viață. Perfect. Cu brio trece meciul ăsta. Ai nevoie de viață. Stai să-ți păstrezi pentru mine, dar măcar am nevoie. Fogi. Ran. De ce i-am dat viață lui? Bine, tat. Stai să bat și de fapt. Bine. Așa se face cu Poco. Când îți încarci ultimata, dai viață, alteori când ți-o încarci repede, iarăși dai viață ca să reziști. Bă! Da, hai cu un gen grep. Poco e foarte bun pe gen grep. Ăla-i. Nu mai hărți de asta de Halloween. Doi. Bine. Fugi, run. Credeam că eu am luat punctele. Dar de fapt, barele le-a dat. Eu doar vă apăr. Vă dau viață, vă apăr. Sunteți cam norocoși că mă aveți pe mine. 2. V-am spus eu. Gata, eu și-o pun pe ăsta. Hai, vină. Veniți în cu copii. Aoleu, am nevoie de viață. Ți-am dat și ție rosa, ca să nu... Bă, sunt bun așa cu Poco. Nu ai cum să scoți ceva bun din el. Ok. Doi la băieți, vieți. Ai grijă că o luăm pe coastă. Atât, vă apăr. Norocul vostru cum aveți pe mine aici. Nu! Trebuie să fug. A dat poison de ăla. Îi zicea, mă. Ăla-i. Și gata. Bă, sunt bun cu el. N-am cum. Bine, rang 12. Nice. Bă, nu știu. Mai aș da încă unul. Solo. Doar trebuie să calculez cum ți se încarcă ultimata. 2 cutii. Nu cred că e bine să mă duc pe cutiile astea. Sau dacă le sparg repede, da. Nu e bine. Asta chiar nu o să se întâmple. Asta nu o să fie... Oricum am nevoie ca să mi se încarce ultimata. Fugi! Măi, copiile! Nu spune că o să pierdem! V-am spus eu că nu e bun pe solo și eu de-am Poco. V-am spus eu că nu-i bine să te joci cu Poco pe solo showdown. E bun pe gen grep. Hai să dăm un gen grep. Ok.
Hai să vedem. Cred că noi o să ne jucăm numai Gen Grab acum. Să vă uitați și la live-ul lui Rafael, o să mă și eu. 2. Hai să vedem. Oare zice Mr. Pin, dai și mie niște viață. Poftim, vă dau și eu niște viață. 2. Nu. Așa. Unde voi e? Așa, măcar mi-am dat și eu. Da, unde iei tu power-ul? Îți vin eu de hack. Ia viață. Neapărat eu țin cont de partenerii mei de prieteni. Deci iată de român de mare. Am nevoie de viață. Lagul, nu câștigăm. Mai am baterie? Că când am baterie îmi spune că am lag. Bună! Am zis că până la 16 încheiem episodul. Poate descrie și în Brawl Box. Interesant. V-am spus eu, când îl aveți pe Poco și a zis universal. Știu că ăsta îți dă mai multe trofee universal și mai multe puncte, cred că. Aoleu, trebuie să ne apărăm. Doi. Cum, că era să-mi dau și ultima ta. Avem nevoie de viață. Eu asta. Doi. Mă și aici. Și este mai multe. În timpul ăla ei se bat. Nu bine. Bă, da, mă legează la ursul ăsta. Nu. Așa. Doamne, ce bine. Nu. Da, așa. Da, ăsta vine numai pe mine. Vă rog, puteți să mă ajutați, vă rog, puțin. Vă rog, ursul colaborează cu ceilalți. Te rog, mă ajut și pe mine. Așa, mulțumesc și ele. Apreciez, o să-ți dau viață. Că sunt foarte important pentru voi. Nu! Bă! De ce Gata, mă duc pe... Gata, m-am înfuriat. Pe bune? N-ai ce să zic, Dynamite e bun pe... Măcar un match, nu mă oftic. Un match. Pierdem. Dar plus 2. Ok. Mai ce trofeu facem? Uite, o să ajungem la 8 bat. 8 bat. Ok. O, poate nu, mă. Roadbox-ul. Hai, încă o țără. Ok, de 19 minute, ceva. Lasă-mă. Pe bune? Dacă reușesc eu. Ok. Ai grijă, Barley. Tu ești foarte important în meciul ăsta. Până aici, legat. Viață. Viață totală. Asta m-a supărat pe primul. Pe bune? Pe bune? Ok. Let's break. E rău că nu o să mori. Lasă-mă tu.
Să-i dau viață. El Primo. Mă enervează El Primo mult, rău de tot. Uite-l, hai pe el. La viață. Hai pe el. Hai pe el. Să vedem. Fugi. Ah, să fugiți. Fugiți. Nu! Așa, să te ascunzi acolo, Nita. Pe bune. Pe bune. Să le fac eu pe toate. Perfect. Mă ascult. Ok, perfect, am și câștigat. Așa. Deci am zis, la 17 încheiem și episodul. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați și să scrieți un comentariu dacă vă place episodul și dacă mai vreți cu Roblox. Pa, pa! Am închis? N-am închis.